And I can't fuck with them man like they're Ku Klux members. Pussy hoes think they're better than, must be joking, must be running bands, don't know. Snap gang man, the veteran, can't touch George my G, cause that's a ram. Fresh out the slam around the can, man might light up the earth like Taliban. You can't refund shots no matter, land offers soft like pudding or batter, man. Bloody Nora, this is mental! What's happening here? Bine ați venit la un episod din Illegal Tuners. Eu sunt Andrei și astăzi lucrăm din nou la C-clasul meu. Au trecut 7 luni de la ultimul videoclip. Între timp, mașina a fost vopsită. Este un negru cu perlă albastră. I know you are with me, yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na na na. Cu alte cuvinte, la soare se vede un bleu maren spre, să zic așa, un albastru închis bleu maren, iar la umbră sau la întuneric se vede neagră. Mașina a fost vopsită de BCC Painter. O să adaug undeva aici linkul de la Facebook-ul lui și un număr de telefon și puteți să-l contactați dacă doriți să vă vopsiți mașina în culori mai speciale. Băiatul are și cabină de vopsit și cuptor, deci la sfârșit de tot iasă tot ok. Prețurile sunt foarte bune din punctul meu de vedere, adică la mașina mea a trebuit vopsită jumătate de mașină de la început. După aceea au fost 3 straturi de lac cu perlă și după aia încă un strat de lac incolor pentru protecție, mai gros să zic așa. Și cum ziceam, prețul este super mega ok, adică alții ar fi trecut poate de 8-10.000 de lei, dar la mine nu pot să vă dau prețul pentru că asta este situația, în funcție de greutatea lucrării, așa sunt și prețurile, mi se pare corect. Ce vreau să mai facem la mașina astăzi este să montăm tipsurile, pentru că au venit cu întârziere, nu am apucat să le montăm. Cum am mai zis și în celălalt videoclip, tipsurile care au venit cu mașina am crezut că se potrivesc, dar după ce le-am pus pe bară, am văzut că de fapt nu se potrivesc perfect. În prima fază am zis că o să modific bara, dar după aia m-am răzgândit pentru că era prea multă bătaie de cap și bine, vorbim aici de poate un centimetru și ceva, dar consider că s-ar fi văzut și nu era ok. Plus că tipsurile nu erau cele originale de C63 AMG Black Series și erau de fapt de S-Class AMG. Iar a doua chestie pe care vreau să mă montez astăzi este un rain light, mai bine zis un F1 rain light, adică stopul acela din partea de jos a bării, ca la Formula 1. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be high life. I feel so reckless, calling them all night. I'm calling. I shouldn't have.
dat un stop care vine cu telecomandă, deci îl pot porni, opri de unde vreau eu, când vreau eu. Dacă îl pornesc și nu umblu la el, odată cu stingerea mașinii se stinge și el, dar odată cu pornirea mașinii se pornește singur, fără să mai trebuiască să-i dau din telecomandă una alta. Mai are și diferite jocuri de lumini, sper să-mi iasă, sincer să fiu... Na, vedem ce o să fie, nu știu dacă avem timp destul, dar sper să fie bine. Ok, hai să vă prezint mașina și ce am făcut până acum. Și cam așa arată mașina aproape de final. Cum am zis și în celelalte videoclipuri, body kit-ul a venit cu capotă, bară față, aripi, praguri, bară spate, eleron, eleron și prelungirile acelea la aripile din spate. Mașina acum este melată cu în jur de 4-5 cm pe fiecare parte, deci am avut nevoie de distanțiere. They put you in jail right away. No trial, no nothing. De fapt nu sunt distanțiere, sunt flanșe. Also jail. Aia înseamnă că au două rânduri de prezoane. Am pus și căpăcel la prezoane negre ca să nu se vadă urât. Ok, să începem cu începutul. Capota revopsită, scuze mizeria de pe ea, dar vremea de afară este de căcat. Capota cu gurile de aerisire care momentan sunt închise pentru că nu vreau să mi se scurgă toată apa pe sub motor. Prinderile racing, pentru că dacă ați urmărit celelalte videoclipuri, capota și aripile vin mai lungi, cu câțiva centimetri decât body kit-ul original al mașinii. Pleoape, Right to jail. grila originală modificată, revopsită, modificată forma să se potrivească. Believe it or not, jail. Bara din față cu daylight-uri, am pus câte două pe fiecare parte. Right to jail, right away. Beneath all the rubble, and all that runs through my flesh is a spirit of trouble. Under moonlit sky, I'm desperate to be. Aripioare pe bara din față, Believe it or not, jail, right away. aripile cu un fel de aerisire, să zicem, pentru răcire de frâne. Semnalizările au fost vopsite cu lac cu perlă pe deasupra, să nu se vadă diferența și prin ele, când mă pornesc semnalizarea, se vede semnalizarea prin acel lac. You right to jail. Pragurile, aripele de pe spate, eleronul, Also jail. bara de pe spate, cum ziceam, fără tipsuri. Stopul de F1 vreau să-l montez aici, nu știu sigur încă dacă în spate, la plasă sau în fața ei. Tipsurile vor veni aici. Folie neagră pe stopuri. Jail. Mai vreau să mai montez și aici protecțiile la roți pentru că momentan nu sunt montate. Așa. După cum vedeți, am folie neagră pe faruri. Right to jail, right away. Folia neagră de pe faruri este heliomată. Cu alte cuvinte, în funcție de lumina de afară, așa se negresc și ele. In the endless night, Am mai pus niște folii negre ca să marchez liniile acelea de pe faruri. Mi s-au părut foarte interesante și am zis de ce nu. Also jail. Am montat și farele de ceață în spate la grila aceea și farurile de ceață au folie tot așa heliomată. Right to jail, right away. Cu alte cuvinte, noaptea folia este, adică farurile și farul de ceață sunt perfect incolore, trece lumina prin ele fără nicio problemă. Ziua sunt negre, nu iasă în evidență nici farul de ceață și nu iasă super tare în evidență farurile, pentru că îți dai seama, faruri negre pe mașină neagră, dar arată bestial.
stickerul de la BCC Painter, așa, cu numărul de telefon, Facebook BCC Painter, jantele pe 18 AES, cu capace de AMG, că nu am găsit capacele de AES. Au fost revopsite complet, negru lucios cu sclipici, nu știu dacă se vede, hologramic, adică schimbă culorile, se face albastru, mov, verde. Și am gătat și BBS-urile, care sunt pe 19, îs pentru competiții. Avem șuruburi cu o tentă de albastru, după cum se vede. Au fost anodizate, șurubele sunt noi și au fost anodizate pe o nuanță albastră de mine, însă nu am mai avut chef să mai postez videoclipul pentru că mi se prea o pierdere de timp și așa nu se uită lumea și nu aveam ce să arăt mare scufale decât că i-am dat un 36 de volți, dacă nu mă înșel. Dacă aveți nevoie de mai multe detalii, am să vi le dau, am să vă răspund la comentarii. Buzele au fost refăcute complet și polișate de mine. Ele au fost făcute la CNC și lăcuite. A trebuit să le șlefuiesc până când s-a luat lacul complet. Apoi le-am luat de la 350 în sus, fiecare șmirgăl în parte. Și ultimul șmirgăl, dacă nu mă înșel, a fost 5000. Și la sfârșit am dat un pic de pastă de polish, care este 15 lei și este super șmecheră. Momentan, după, nu știu dacă se vede, ele sunt prăfuite, sunt murdare, de asta și cromul nu se vede perfect, dar în lumină se văd superb. Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't. Cum ziceam, aceasta este mașina. Ce mai trebuie făcut la ea, la exterior, este să-i cumpărăm suspensii sport reglabile, pentru că vreau neapărat reglabile, pentru că n-aș vrea să fie tot timpul pe burtă. Body kit-ul fiind unicat în România. În caz că se întâmplă ceva noi, de unde să aduci piesele decât din China. Să le aduci din China durează 30 și ceva de zile. Plus că este costisitor, plus că dacă ați urmărit toate videoclipurile, trebuie să vină pe un container de la firma unde lucrez eu. Ca să vină pe acel container se mai adaugă zile, pentru că dacă în luna respectivă noi nu avem containere care pleacă din China, decât peste următoarea lună se fac deja 60 de zile, 90 de zile sau cât durează. Și atunci, în timpul zilei, că vin cu mașina la lucru, mă duc înapoi acasă, mergem la cumpărături și așa mai departe, o să fie puțin garda la sol mai ridicată pentru protecție. Iar la competiții o punem pe burtă, evident. Și ce mai trebuie să mai fac sunt stickere. Vreau să mă duc cu niște linii de pe bara față până pe bara spate și pe lateral iar am un design frumos, micuț, drăguț, dar iasă în evidență. Folia este un alb perlat albastru. Am zis că merge foarte bine cu vopseaua negru perlat albastru. Evident, mașina mai trebuie polișată, cum am mai zis, suspensii sport, stickerele, poate cine știe, un set de jante pe 20, tot așa pentru competiții. Și apoi trebuie să trecem la interior. Am în plan niște scaune sport cu masaj și cu încălzire.
să vedem ce o să iasă. Eventual mă bate gândul foarte serios să scot bancheta de pe spate și să pun tot scaunele sport, adică din 3 locuri pe spate să fac 2 locuri și o consolă centrală, dar să vedem dacă ne iasă, să vedem cum arată, să vedem cum sunt și cine știe. A durat 7 luni până la videoclipul acesta, nu pentru că a stat mașina la vopsit 7 luni de zile, ci pentru că am avut probleme mecanice la motor. Dar asta într-un alt videoclip. Ok, hai să ne apucăm de lucru și vedem ce o să iasă. Ca să prindem tipsurile de mașină, am folosit aceste colțare, care evident au trebuit modificate, după cum se vede. Le-am cumpărat de la Dedeman, nu au fost foarte scumpe, am cumpărat, dacă nu mă înșel, 4 și 4. Da, am cumpărat 4 și 4, 4 colțare din astea și 4 din astea. Acum eu am folosit 2 și 2, unul așa și unul așa în stânga, unul așa și unul așa în dreapta. După cum vedeți, acesta a fost deja modificat, doar că nu l-am mai folosit. Aceasta este partea verticală, adică în gaura aceasta vine prins de mașină și în gaura aceasta venea prins tipsul. Așa a făcut întâmplarea ca lungimea aceasta să fie perfectă, să se potrivească perfect. Tipsul iasă cam 1 cm în afară din bară, pentru că avem și sigla AMG și vreau neapărat să se vadă. Din partea asta am tăiat cu flexul, iar apoi extra-ul de aici iar l-am tăiat cu flexul, se și vede că este marcat. Fiecare tips are 2 prinderi, tocmai de aceea am folosit o bară din aceasta și o bară din aceasta. Însă tipsul are o prindere mai în față și o prindere mai în spate și atunci mie mi s-a potrivit perfect să pun partea asta către exteriorul mașinii, iar partea aceasta către interiorul mașinii. La fel, la acest colțar am băgat șurub pe aici, l-am dus în sus la maxim, a trecut prin mașină, găurile le aveam deja făcute de la suportul pentru cârlig și atunci nu a trebuit să dau găuri, nu a trebuit să modific nimic la mașină, doar pur și simplu să scot șuruburile, să bag chestiile astea, să bag înapoi șuruburile și atât. Iar în partea aceasta a venit aproape până în față, dar este bine să fie acest canal pentru că ai spațiu de reglaj. În cazul în care nu s-ar fi potrivit sau să zicem mai aveam nevoie de spațiu de reglaj, aș fi luat flexul și aș fi făcut canale exact la fel și pe aceste colțare. Însă s-a potrivit perfect la găuri, adică vreau să zic distanța de aici, că distanța de aici se vede că nu. Și nu am mai trebuit să mai fac aceste canale. Și acum, haideți să vedem cum arată mașina. Și am terminat cu mașina. Este o nouă zi. E soare frumos. Am vrut să vă arăt cum se văd foliile la soare. Așa sunt un pic cam negre. Adevărul este că, fiind heliomate, cu cât este mai frig și mai soare, cu atât ați mai închise. Acum e cât de cât călduț și sunt puțin, parcă o tentă, 2 tente mai deschise. Da, mașina este murdară, pentru că nu ai cum cu drumuri din astea pline de bălți. Și așa arată tipsurile montate. Cum ziceam, am încercat să le las 1 centimetru mai în afară să se vadă sigla AMG. La fel și în partea asta. Sunt puțin murdare. Am reușit, de-am pus și protecțiile interioare la roți. Așa. Și am mai montat și stopul acesta F1 Rain Light, adică stop de ploaie F1 îi spune. Îmi place că e negru și nu iasă în evidență. Momentan nu este legat,
dar îl voi lega. Scuzați mizeria. Vine cu fier destul de subțire. Vine cu niște fire destul de subțiri. Roșu, negru, galben. Aia înseamnă că negru este minus, roșu este plus. Poți să le legi și numai așa dacă vrei să ai gen joc de lumini din telecomandă, diferite culori și așa mai departe. Și galben este pentru frână. De aici, din cablul acesta, o să trag fire mai lungi, să mă leg direct pe baterie, pentru că bateria este aici în portbagaj. Și pentru frână voi veni pe unul dintre stopuri, cred că pe acesta din dreapta, fiind cel mai aproape. Și cam atât pentru videoclipul de astăzi. Într-adevăr nu am filmat montajul pentru că, sincer să fiu, nu am știut nici eu exact cum o să le prind. A fost foarte greu fiind singur, mai aveam nevoie de un set de mâini, sincer să fiu. Dar m-am chinuit, am făcut cum am putut. A durat mai mult decât aș fi sperat. Însă dacă mai era cineva cu mine să mă ajute, cred că terminam într-o oră, o oră jumate, ceva de genul acesta. Cum am mai zis, următorul videoclip vreau să fac despre problemele pe care le-am avut în ultimele 6 luni cu mașina. Este vorba de chiuloasă și de injectoare. Sper să-l filmez curând, când voi avea vreme, acum că mașina merge și vremea cât de cât ține cu noi. Dați un like, un share, un subscribe dacă v-a plăcut videoclipul și ne vedem data viitoare. Pa! Half past 9 and I can't see straight. I'm hoping that I'll make it tomorrow, but right now I can't feel my face. I'm intoxicated, I'm a waste. Hoping I can drown the sorrows, but I love that bitter taste. Visions of you. Half past 9 and I can't see straight. I'm hoping that I'll make it tomorrow, but right now I can't feel my face. The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Find a way. Find a way. Find a way out. What's all this for? It's got me turned around, but I can't ignore
The feelings that I found in this whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross.
I'm moving too far. Get to glass. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, shoot, shoot. Yeah, shoot, shoot. Yeah, shooting, shooting. Yeah, shooting shots. Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars. Didn't even get to cross. I'm moving too far. Get to glass.
And I can't fuck with them man like the Ku Klux members. Pussy hoes think they're better than, must be joking, must be running bands, don't know. Snapgun man, the veteran, can't touch George my G, cause that's a ram. Fresh out the slammer out the can, man might light up the earth like Taliban. You can't refund shots no matter, land offers soft like pudding or batter, man. Bloody Nora, this is mental. What's happening here? Pull the plug. Come on.